Lassie, Babe, Flipper sau Black Beauty sunt doar câteva dintre cele mai cunoscute necuvântătoare care au jucat în producții cu bugete uriașe la Hollywood. Poate că nu știați, însă la capitolul animăluțe talentate, cu veleități artistice, nici România nu se află mai prejos. Sute de căței, pisici sau iepurași din țară ajung să joace în filme sau în videoclipuri. Mai aproape de tine poți să o aduci? Așa, trebuie să o atragi. Bravo! Sunt nerăbdătoare să-mi vadă animăluțele la televizor, pentru că mie plac și le iubesc. Sunt foarte blânzi. Sunt blânzi. Și să înțeleg și bine, ar fi bine să găsim o reclamă în care să apară amândoi, nu? E foarte important pentru noi, ca cei care se înscriu în baza noastră de date, să ne trimită niște poze și eventual filmări și o scurtă descriere a animalului. Și când spun animal, sau mă rog, ființă necuvântătoare, nu mă refer doar la cățel, pisică, iepurași. Avem de toate, începând de la tarantule, șerpi, tigri. Este un cap de leu, foarte drăguț. Bine, păi cred că o să le facem poze amândurora, ca să-i vedem cum arată și separat, și împreună, și poate și cu tine, nu? Castingurile sunt cât se poate de exigente, iar necuvântătoarele trebuie să treacă de multe probe până devin celebre. De cele mai multe ori nu e importantă rasa sau pedigriul sau... Nu. Pentru mine e important ca acel patruped sau pasărea sau nu știu cine vine acolo să fie în regulă cu oamenii din spatele camerelor. Hai să-l vedem puțin pe botic. Pisicuță calmă. E foarte important, de exemplu, la cățel să știe cel puțin comenzile de bază. Asta dacă avem nevoie de un cățel, de exemplu, care să meargă în lesă, la pas, cu cineva pe stradă. Iar la feline, la pisici, este mult mai complicat pentru că ele au altfel de simțire și atunci e foarte important pentru noi ca ele să fie sociabile și netemătoare. Trebuie să-i ridici deasupra penele. Așa. Andra își dorește mult să-și transforme cățelul într-un star, așa că l-a pregătit serios pentru casting. Ai venit să-l facem vedetă pe Puf? Da. Haide să-i facem niște poze. Am pus o eșarfă mică, am pus și lesa lui preferată, l-am tuns și m-am și jucat cu el cât am putut ca să-l antrenez. Când vii cu un cățel, mai ales cățel care știi foarte bine că poate să fie foarte bine dresat, cățelului nu trebuie să-i pese de ceea ce se întâmplă în jur. El trebuie să fie el cu stăpânul sau cu dresorul și să facă ce trebuie pe set. Încearcă să fiți cât mai naturali. Și mângher. Cățelul meu știe să facă tumbe uneori, știe să sară și să se joace foarte mult. Sper să lucreze cu Puf, astfel încât să-l putem folosi pe viitor. Mulțumim foarte mult pentru participare și o să vă așteptăm la următoarele castinguri. Să-l facem vedetă pe Pufulețe. Dacă vă doriți ca prietenul vostru necuvântător să devină cunoscut, tot ce trebuie să faceți este să trimiteți câteva poze și o scurtă descriere a acestuia firmelor specializate și, dacă nu va trece de primul casting, să nu renunțați. Nu se știe când apare rolul potrivit. Eu chiar cred că Puf poate să fie vedetă.